Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Suntem, ca de obicei, din nou împreună, cu vocea mea mult mai bună față de ultimele lecturi, la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 22-28 decembrie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia RAC, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu trebuie să uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia RAC. Haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din RAC, în această săptămână cuprinsă între 22-28 decembrie inclusiv. Ce trebuie voi să știți? Ce lucruri importante trebuie știute de către voi, dragilor din RAC, în săptămâna 22-28 decembrie. Să vedem. Da. Interesant. Haideți să vedem. Ca și numere, avem 28, poate să simbolizeze data de 28. Avem 10, avem 31, avem 4, avem 19 și cifra 10. Numere, cifre importante care au probabil o anumită conotație pentru unii dintre voi. Ca și simbolism al acestor cărți, care ne vorbesc de o anumită teamă. O teamă care poate să ne ducă, o teamă, o tristețe, aș spune, vis-a-vis de o energie feminină. Vis-a-vis de o energie feminină. Aș spune că ori primiți un mesaj de la o persoană feminină sau primiți un altfel de mesaj prin intermediul unui vis, prin intermediul unor altfel de simbolisme de la o persoană care nu se mai află în acest terenal, în acest aspect terenal, ci într-un aspect astral. Cineva care nu mai se află printre voi, dar este o energie feminină care, în afară de faptul că îți aduce așa un soi de tristețe, ori această veste, ori aceste vise, pe lângă o stare de tristețe, e și o stare de teamă. O stare de teamă, aș spune, mai degrabă temeri, frici pe care tu le poți avea, dar care e posibil să nu existe totuși în realitate. Posibil să începeți o nouă, să intrați într-o nouă etapă din viața voastră care să vă dea totuși această teamă de necunoscut sau de teamă de viitor. Totuși eu trebuie să vă spun că acest mesaj pe care voi îl veți primi și care în primă fază o să vă duc așa în această stare de îndoială, de temeri, de frici, totuși se pare că lucrurile nu stau chiar așa. Pentru că se pare că nu sunt justificate și realitatea se prezintă cu totul și cu totul altfel. Avem calul care ne vorbește de libertate și de faptul că vei merge înainte.
Și chiar în afară de faptul că vei merge înainte și vei trece peste toate aceste stări. Acum, voi oricum sunteți, fiind zodii de apă, sunteți predispuși, ca să spun așa, la acest gen de stări. Voi, prin natura voastră, sunteți destul de sensibili și, din punct de vedere intuitiv, sunteți foarte bine dotați, ca să zic așa. Eu aș spune că există un eveniment, există o situație adusă pentru cei care aveți copii, chiar de proprii voștri copii, sau care să aibă legătură cu un copil. Nu știu, poate unii dintre voi veți avea parte de un anumit succes. Un anumit succes ori cu copiii, ori prin intermediul copiilor, ori, nu știu, o acțiune care vă conferă, ca să zicem așa, poate o anumită libertate, dar în același timp vă conferă și vă poate aduce abundența. Cert este că începutul săptămânii, să zicem că nu va fi foarte wow, da? Tocmai datorită acestor vești, acestor stări de ușoară tristețe, dar se pare că lucrurile se vor ameliora încet, încet pe parcursul săptămânii și lucrurile vor lua o întorsătură destul de pozitivă pentru voi. Cert este că toate aceste temeri, toate aceste frici, îndoieli, nu au neapărat o bază reală. Este mai mult din cauza faptului că voi sunteți mai sensibili și mai receptivi la, mai ales când e vorba de vise, când e vorba de tot felul de semne care să vă intrige, care să vă pună în acțiune intuiția. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Rac în săptămâna 22-28 decembrie. Se pare că unii dintre voi, am două variante aici, în momentul actual sunteți, să știți, în această săptămână veți fi înconjurați de energii, de persoane. Dar haideți să o luăm cu începutul. Situația voastră actuală îmi vorbește de o regină de spade, care, avem două variante, ori voi aveți vreun ascendent în vreo zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, și în cazul acesta sunteți mult mai severi în gândire, sunteți mult mai logici, mult mai raționali și, într-un fel sau altul, sunteți într-o perioadă în care vă impuneți punctul de vedere într-un fel în care alții se vor teme. Poate că sunteți mult mai direcți, da? Poate că aveți o fire un pic mai severă decât în mod normal în această săptămână. Pentru toți ceilalți care nu aveți nicio legătură cu aceste zodii de aer, aș spune că există cineva în jurul vostru, o energie posibil feminină. Este cineva care ar putea fi o mamă, o soacră, o soră mai mare, dacă vorbim pe parte feminină. Dar în general este cineva poate mai în vârstă decât voi, dar care e posibil să-ți dea un pic de teamă, pentru că e cineva care spune lucrurilor pe nume, fără să se intereseze foarte tare de sensibilitățile voastre, ca să zic așa. Este cineva cu care voi aveți de-a face, că poate să fie un șef mai dur, mai inflexibil, da?
poate să fie, nu știu, cineva care are o putere și joacă un rol destul de important, nu știu, pe plan financiar. De asemenea, poate să fie o energie puternică care să influențeze într-un fel sau altul relația sentimentală pe care voi o aveți. Iar dacă vorbim de, cum să spun eu, de cei care aveți un ascendent în zodii de aer, aș spune că ar trebui totuși să fiți un picuți mai atenți în această săptămână la impulsivitate, la acele dialoguri prea directe, da? Și dacă vorbim pe partea asta sentimentală în mod deosebit, este o săptămână în care probabil vă va fi un pic mai greu să vă deschideți, să vă arătați sentimentele, să spuneți ceea ce simțiți. Din punct de vedere emoțional mă refer, sentimental. Așa nu. Există aici o atitudine destul de directă, tăioasă aș spune chiar. Ce se ascunde sau ce nu puteți voi vedea? Există o persoană pe care eu tind să cred că nu o cunoașteți. E posibil să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător. Este cineva care nu este temător, nu este frică de niciun fel de provocare și este cineva care te poate ajuta să rezolvi o anumită problemă. Da? Sau chiar dacă poate o cunoști, dar nu te aștepți să te ajute la o anumită problemă. Nu știu, poate să fie de la șef, asociat, tată, frate, socru, poate să fie oricine. Da? Este cineva în care se pare că puteți avea încredere și care vă poate ajuta chiar, pentru cei care sunteți în căutarea unui job, să vă găsiți chiar și un job. Dacă vorbim de cei care poate chiar aveți un ascendent într-o zodie de foc, berbec, leu, săgetător, atunci trebuie să vă spun că chiar dacă voi nu vă dați seama, totuși de multe ori iese acest caracter de foc al regelui de bâte, care nu îi prea este frică de provocări, încearcă să-și vizualizeze un viitor pe termen lung și chiar dacă traversați o perioadă grea, este cumva mai temporară și ar trebui să vă folosiți istețimea în a obține anumite lucruri, mai ales pe partea banilor. Pe ce sunteți voi axați? În această săptămână avem judecata. Și este foarte interesant. De ce? Pentru că sunteți mult mai lucizi. E vorba de ori un apel telefonic, nu știu, o discuție poate, în care lucrurile parcă renasc, în care ceva parcă se iluminează. Nu știu, apare un rezultat final, o schimbare, eu aș spune, pozitivă pentru voi în această săptămână și această schimbare pozitivă, într-un fel sau altul, poate chiar era necesară. Orică apare o reconciliere, o reîmpăcare, poate cu voi înși vă sau poate cu altcineva, dar într-un fel sau altul, în această săptămână, ceea ce este important pentru voi, să se clarifice, cum să spun eu, un anumit lucru, să ai o anumită înțelegere de ceva legat poate de trecutul vostru, de ceva care v-a cam chinuit în ultima perioadă. Aș spune că sunteți într-o săptămână în care schimbările pozitive pot veni în viața voastră, mai ales după ce v-ați învățat anumite lecții. Trebuie să spun că arcanul major, judecata, este guvernat de Pluton. Pluton care ne vorbește de, cum să spun eu, de schimbări, de transformări, de, aș spune chiar, de renaștere. Reprezintă acea putere personală și capacitatea voastră de schimbare
intensitatea cu care o face, schimbările majore care vin în viața voastră. Se pare că nivelul vostru de înțelegere va fi mult mai mare și vă veți da seama că ce trebuie lăsat în urmă trebuie să rămână în urmă și în felul ăsta să vă regenerați, să vă pregătiți pentru noi începuturi, să vă împăcați cu voi înșivei, cu trecutul vostru, cu lecțiile pe care le-ați avut de învățat. E ca un bilanț, ținând cont de faptul că este ultima săptămână întreagă a acestui an 2025. Un lucru important. Ce ar trebui să știți? Avem de data aceasta o regină de bâte. Deci avem suita regală, perechea regală a bâtelor, deci se repetă zodiile de foc. Berbec, leu, săgetător. Ce ar trebui să știți cu această regină de bâte? Că ori este o persoană destul de energică, dominantă, decisă, care de obicei este foarte, cum să spun eu, focusată pe ce are de făcut și nu se lasă până nu obține. Este cineva care, tocmai pentru că e destul de independentă această persoană, își dorește să fie și în centrul atenției foarte mult și de obicei are și un magnetism aparte așa. Dar este cineva care, într-o oarecare măsură, te poate sprijini într-o anumită situație. Acum, dacă voi, așa cum bine am văzut, aveți vreun ascendent, să zicem, în această zodie, într-una din zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, aș spune că e posibil ca pe planul ăsta al muncii, e ceva ce trebuie să știți, există posibilitatea de a avea o reușită rapidă. Ori că vă găsiți brusc un nou loc de muncă, ori că, nu știu, sunteți mai focusați în această săptămână să cheltuiți bănuți așa pe hăinuțe, pe decorațiuni, să faceți așa mici investiții în aspectul vostru și în ceea ce vouă vă place, cu ce vă place vouă să ieșiți în evidență, ori putem vorbi de un rezultat pozitiv la nivel financiar, dar care va merge în ritmul său. Da? Dacă vorbim, nu știu, de partea asta sentimentală, aș spune că sunteți într-o săptămână în care, mai ales cei care sunteți într-o relație, cumva, fiecare pune bobul său de grâu în relație, da? Fiecare pune câte ceva în relație. De asemenea, îmi poate vorbi, așa cum am văzut și cu oracolul ceștii de cafea, de o posibilă sarcină. Mare atenție pentru cei care își doresc acest lucru sau pentru cei care nu prea. Dar, într-adevăr, există posibilitatea ca în unele relații să apară și un copil care, paradoxal, să întărească cumva relația. De asemenea, putem vorbi de relația voastră cu soacrele, cu mama, în general cu energii feminine. Cu energii feminine. Pentru cei... Acum eu trebuie să vă spun că există într-adevăr posibil... Ia stați așa, că nu pot să vă las chiar așa. Pentru că această regină de bâte, în cazul în care nu vă reprezintă pe voi și reprezintă o altă energie, poate aduce în discuție situația în care o energie de lângă voi, apropiată vouă, are o influență. Și vreau să văd ce influență are, ce trebuie să știți voi, ce fel de influență are. Clarificăm regina de bâte, te rog. Clarificăm regina de bâte. Clarificăm regina de bâte. Ia să vedem. Se pare că nu e chiar cea mai bună influență cu această energie. De ce? Pentru că este cineva care în permanență aduce conflicte, tensiuni. Eu aș zice așa, că toate aceste dezacorduri, conflicte, sunt destul de inevitabile, dar
Eu aș spune că în această săptămână este un lucru important de știut. Dacă rezonați cu această situație, încercați pe cât posibil să vă alegeți, ca să zicem așa, luptele. Încercați să vi le alegeți, nu lăsați ca... Pentru că astea sunt niște conflicte în care, practic, chiar dacă aparent fiecare o ține pe a lui și aparent zici că există un câștigător, este de fapt un fals câștig. Nimeni nu câștigă nimic. În afară de starea asta de tensiune, nu se câștigă absolut nimic. Și iar asta voi trebuie să știți. Așa că alegeți-vă bine luptele, mai ales dacă rezonați cu această informație. De ce anume trebuie să țineți voi cont? 8 de bâte. Dragilor, voi trebuie să țineți cont că ori aveți vreo comunicare rapidă, așa, la distanță, ori că vreți să faceți vreo călătorie, poate cu avionuri, ori că veți primi niște... Îmi cer scuze. Ori că veți primi niște răspunsuri foarte rapide, ori că vreți să faceți anumite vacanțe, e firesc normal, nu? Suntem în epoca asta sărbătorilor de iarnă, vacanțelor de iarnă, ori poate vreo negociere, ori poate vreo mutare. Trebuie să vă spun că trebuie să țineți cont că, într-adevăr, direcția este una bună, într-adevăr, rezultate pot veni și într-un mod cu totul și cu totul neașteptat. E posibil să apară anumite propuneri de joburi, chiar dacă vă vine greu să credeți, în această ultimă săptămână întreagă din decembrie. Depinde foarte mult situația voastră materială, dacă va fi în creștere în urma unor decizii pe care voi trebuie să le faceți într-un mod cât mai corect. Vine într-adevăr și o mică avertizare, nu cheltuiți pe lucruri care chiar nu au importanță, chiar nu aveți nevoie de ele. Acum, relaționat cu relația voastră sentimentală, pentru cei care s-au regăsit cu această situație, trebuie să vă spun că depinde foarte mult de voi. Deci dacă există ceva de rezolvat în relația voastră, depinde foarte mult de voi și de cum acționați. Ce este foarte important, faptul că acest 8 de bâte se află încă în aer. Cele 8 bâte sunt încă în aer. Asta ce înseamnă? Că voi vreți să acționați, dar până în momentul în care aceste bâte vor atinge pământul, da, până când se va definitiva și până când voi veți acționa exact și la timp, trebuie să știți, să luați în calcul faptul că depinde foarte mult de voi. Că probabil este un moment tare bun să nu așteptați, să vă puneți în mișcare, cum de asemenea e posibil ca cei care poate ați fost singurei până acum ceva vreme, e posibil ca relația actuală pe care o aveți de scurtă durată, de puțin timp, să nu fie neapărat cum să spune, dacă voi nu vă puneți în mișcare, dacă voi nu veți lua atitudine, e posibil ca această relație, pe cât de rapid a apărut, pe atât de rapid să se termine sau să aibă un viitor. Dar, cum am mai spus, depinde foarte mult de voi. Pentru alții, acest 8 de bâte, cei singurei, ne vorbește de o dragoste de scurtă durată, e adevărat, foarte plină de multă pasiune, de multă senzualitate, dar, cum am mai spus, va depinde de voi dacă va merge, se va prelungi sau, la un moment dat, se va opri. Care este sfatul cărților, dragilor? 4 de bâte. Sfatul cărților este în felul următor. Bucurați-vă, dragilor, de sărbătorile care vin. Bucurați-vă de acele întâlniri. Poate de acea vacanță reparatoare cu prietenii. Poate cu familia. Bucurați-vă de acea schimbare de loc. Și chiar dacă poate ați trecut prin momente foarte grele în ultima perioadă, este un moment în care să vă bucurați. Așa că profitați de acest lucru și bucurați-vă, dragilor. Eu întotdeauna am spus, Paștele nu e ca, Crăciunul. Crăciunul, într-adevăr, are acel ceva și indiferent cât de
dezamăgiți am fi, cât de triști am fi, dacă reușim să intrăm în acest spirit al Crăciunului, de fapt ceva acolo se întâmplă în sufletul nostru. Este un moment bun în a fi generos și a primi generozitatea altora. Este un moment bun în care să ne iubim până la urmă, chiar și pe noi, chiar dacă alții poate nu o fac așa cum am vrea și ne-am dori. Este un moment bun să ne unim din punct de vedere spiritual, să căutăm acel sprijin și acea liniște și căldură la un nivel mult mai profund, în esența noastră ca ființe umane. Așa că sfatul cărților este, ca să închei cu tarotul, acela de a nu renunța la a te bucura. Vor fi momente în această săptămână în care efectiv să te bucuri poate de o petrecere, de un eveniment plăcut sau poate chiar și de o realizare. Apare și șansa pentru unii dintre voi care sunteți în grei să cunoașteți pe cineva care să vă atragă atenția chiar cu ocazia unui eveniment care poate să aibă loc în această săptămână. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din RAC, în săptămâna 22-28 decembrie. Ia să vedem. Ce ne spune această carte? Spune așa: renunță la credința ta în lipsuri. Și e ca și cum te-ai împăca cu ideea, asta este, o să-mi lipsească și aia, o să-mi lipsească și cealaltă. Ar trebui să renunțați. Pentru că în momentul în care ceri și te gândești numai, păi iar o să-mi lipsească și aia, tu de fapt involuntar, subconștient, atragi acele lipsuri. Și spune așa: universul îți cere să deschizi sau să te deschizi către acea natură infinită a abundenței. În acest fel poți elimina blocajele din viața ta și poți reuși dincolo de cele mai îndrăznețe vise ale tale. Este de fapt un îndemn, exact cum v-am mai spus, de a nu te mai gândi la tot ce este rău, de a nu mai te plafona pe ideea întotdeauna o să-mi fie așa. Tocmai de aceea ți se cere să renunți la acest tip de gândire și chiar universul îți transmite acest mesaj și spune că trebuie să te deschizi către această natură a abundenței infinite. Haideți să vă spun un lucru. De multe ori sunt oameni care nu au bani. Nu au, dar au altfel de bogăție. Au o bogăție poate spirituală, au o bogăție legată de familie, de relație, de, bogăția, abundența poate veni sub o multitudine de forme. Dar în momentul în care tu nu mai vezi dincolo de lipsuri, nu faci altceva decât să atragi acele lipsuri. Da? Și în momentul în care începi să te deschizi și să spui merit mai mult, pot mai mult, atunci e acel mod în care în sfârșit vei putea cumva să spargi acele blocuri de gheață din viața ta și chiar să ajungi să-ți realizezi cele mai profunde vise. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această ultimă săptămână întreagă din decembrie acestui an 2025.
O săptămână importantă în care noi sărbătorim Crăciunul, creștinii cel puțin. Așa că un Crăciun fericit, dragii mei, un Crăciun binecuvântat, un Crăciun care să vă aducă nu numai bucuria cadourilor, dar să vă aducă liniște, să vă aducă căldură în suflete, să vă aducă lumină în gânduri, să vă aducă acea stare care vă hrănește spiritul, care vă hrănește sufletul și care vă va face să mergeți mai departe și să continuați lupta cu viața, această călătorie care nu merge pentru niciunul dintre noi în linie dreaptă. Mai urcă, coboară, dar depinde foarte mult și de atitudinea pe care o avem noi de-a lungul acestei călătorii numite viață. De la mine, sărbători fericite, sărbători cu bine, multe bucurii și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!